welcome to the Bernese and in particular to Poe. Concurs de 7 zile, nu știu, n-am mai fost, am fost la un concurs de 4 zile. Strategia este una euristică. Am mers foarte constant. Am mai căzut în congel și am zis că cum o să ăștia strici, că să nu cumva să scap ceva, am oprit să ridic. Dimineața, de fapt, e bună noaptea. E cam noaptea afară. De 6 dimineața și Marc Sandu și-a micul dejun. Ce mănânci acolo, Marc Sandu? Un bol de lactate cu... Ale bolului. Alo, gata. Gemenii, mușchii gambei. Gata, s-a terminat urcarea. Vă puteți opri. Stop. Here we go. Să zicem. Și la un moment dat am dat de un grup bun și zice unul: "Wow, crazy descent, there was one guy coming with a leg out, just like on a motorbike." Și zic: "Yeah, it was me." Pentru că se pare sindromul supermoto, odată ce ai avut supermoto, întotdeauna rămâi un supermotar. Here comes Mark. Mark number 1157. Allez Marc. Attention, sec à gauche. Nu sunt praf. Azi am avut contratimpul pe col de Spandel. Am scas o oră și 5 minute. Am mers cam la 300 de W. Ia auziți. Ăla e un final bun de contratimp. Am aplicat sfatul lui Alexandru Ciocan, am băgat cafeină și da, asta e secretul, adică picioarele sunt pistonele, alea funcționează, deci tu trebuie să tunezi, ai nevoie de să-i pui, nu știu, admisie, turbo și aia e inima, intake cu aerul. Chestia asta mă tot gândesc la ea, cum să fac să o îmbunătățim. Dacă luăm cofeină am putut să cresc pulsul. Adică ce, ai luat un gel cu ce? Un gel din astea. Orange? Da, nu știu, din astea care se ia, astea surgerile. Păi ai luat un ăsta sau un... Am luat vreo 3 din astea, 22 de grame de carbohidrați, 200 de mg de cafeină, 1,6 beta-alanină, 3 grame citrulat malat. Pentru fotbaliști. Tudor de la High Energy să nu iau mai mult de 1 pe zi. Și te-ai luat 3. 2 sau 3. Și e bine pentru că îți crește pulsul sus. Și deja pe la 160 puteam să merg și 300 de W, 300 plus. Adică cum merg eu acasă la antrenamentele astea de 2 ore, de 3 ore, numai că aici nu duc doar atâtea zile. Eu nu mai am niciun chef, dar trebuie să fac asta. Și când mă gândeam că uite, n-am chef. Deci la munții ăștia fabuloși. Și hai că parcă mai merge. Bea și mănâncă. Am rămas fără geluri cu cafeină, așa că improvizăm. Am găsit niște cola cu multe cafeine, guarană și B-vitamin. Mă, sper că e ok. Final de Tour de Haute Route. Prima bucată a fost foarte ok, am și evadat din grupul meu fără să vreau și erau oameni mult în fața mea în clasamentul general și care mi-au dat-o pe colul ăla de neadevărat și aici unde era sus jos, sufereau. Și eu nu sufeream, mă simțeam bine, adică pentru mine asta e cursă, mai
un deal, mai o coborâre, mai o cară, mai o curbă, mai un sat, mai un viraj, mai un hop, adică chestiile astea te țin în priză, e super mișto, te relaxează. Asta e cea. Și pe col, de ce să mint? Mie nu mi-a plăcut deloc, nu știu, eventual dacă aș putea să fac doar asta. Adică pe cățărări? Pe cățărări, dar nu ai în România așa ceva, chiar nu ai. Deci nu ai. Deci nu se compară cu... Ai Transul și Transalpina. Dar și Transalpina e mult mai frumoasă decât ce a fost astăzi, pentru că e diversă. Deci ai ruperi de ritm. Aici pe Obisc ăsta nu avea nicio rupere de ritm. La mea am trezit cu pus la 140. Pus la 140 și nu puteam mai mult. Înghețasem, eram așa, parcă notam și eu nu știu să not, parcă notam într-un pasiv. Și treceau pe lângă mine și eu. Deci nu, de ce să mint? Nu mi-a plăcut. Deci, asta e. Cursa în sine, uite, e ok, 7 zile, mă simt bine, aș putea să fac și alt. Pentru că am trecut de la 8 grade la 34 de grade. Da, adică se puteau întâmpla foarte multe chestii proste. Puteam să cad, puteam să dărâm pe alții, puteam să fac prostii, puteam să nu mă țină. Trebuie să-i mulțumim lui Baso, Ștefan Morcov, cel mai bun mecanic din București și din țară. Bicicleta a funcționat perfect.